Acest vlog vă este prezentat de Smile Hair Clinic. Smile te transformă într-un bărbat adevărat. Iată ce a rămas din Miorița. Bucăți, bucăți, bucăți. Practic asta fac de când am intrat în Camerun. Caut cea mai bună variantă de drum, cea mai bună trecere. Aici e o groapă adâncă, cum o încalec. Dacă mă duc pe acolo, poate pic. Dacă vin pe aici o să vin, da, clar. Și după aia, vezi, motocicletele au cât un drum mai ușor. Uneori poți cu mașina pe acolo, alteori nu poți. Mai sus am avut un asemenea drum. Am venit pe acolo, era să pic în livada aceea sau ce-o fi. Da. Bienvenue la Camerun. Nu că ne-au lipsit problemele. Aici din nou vom avea o trecere foarte urâtă a apei. Deci nu știu ce să zic. Nu e adânc râu, dar va fi foarte interesant de traversat. Bonjour! Hai! Probleme cu panta aia de noroi. Da, o să reușim. Și aici. Dacă vin pe aici, risc să mă bag în pom. Dacă vin pe aici, un noroi foarte adânc. Nu e chiar așa de rău. Dacă îi dau tare, cu a treia, cu reductorul cuplat, posibil să pot trece. Sau și mai bine vin pe sus și aici trec jos, cred că așa voi face. Aici e foarte adânc. Aici e un vat foarte adânc. Regula numărul 1, întotdeauna verifică adâncimea apelor pe care le treci. E pat de pietre, ceea ce e foarte bine. Și apa vine până la gambe. Asta sunt vreo 20 de centimetri. Cred că nu o să am probleme, cred. Yeah, the water is not so deep. Yeah, here is good. I see. It's quite okay.
Ok, thanks. Se pare că am rămas ca proștii, între ghilimele, pentru că mi-am luat avânt de la râu. Mi-am luat avânt de la râu și n-am putut să trec și am picat aici în noroiul ăsta adânc. Iată ce se întâmplă aici. Incredibil. Doesn't look good. Mă ajută oamenii ăștia să mă sape afară. Costă ceva. Cam am negociat cu ei cam la 12 euro. Dar mi-ar fi luat ore întregi să sap singur. Săraci băieți au lopătat, dar tot n-am putut ieși. A venit o mașină și m-a tractat. Ați văzut? M-a mai costat încă vreo 5 euro. Dar măcar am scăpat. Eu cred că voi chiar veți să vedeți așa peripeții din alea ca la carte. Am rămas fără frâne. Să fie agățat vreo conductă, ceva, un furtun, nu mai am frâne, decât frâna de mână. Apăs pedala până în capăt, am vorbit acum cu Silver, zice că e spart, aici în borcanul lichid de frână e doar un pic și n-am lichid de schimb. Am tot ce vrei la mine, de la apă distilată, VD40, ulei, spray de frână, tot ce vrei. Ulei de transmisie, nu știu de ce, dar numai asta n-am. Nu știu unde poate să fie spart un furtun pe aici pe undeva, pentru că vedeți și voi ce porcărie e pe aici. Nu știu pe unde ar fi putut scăpa. L-am oprit pe un nene cu un camion și mi-a dat lichid de frână incredibil. Și acum mă și ajută să se uite ce e sub el. Se case? Se pare. Wait, maybe you can help me. Am umplut lichidul, tot scapă pe undeva. Tu s-a desculat de la Adina Saud, neprețuită. Și aici... I'm here. Și a rămas Miorița cu 3 roți. Se improvizează ceva. A fost spart furtunul undeva aici, țeava aia, unde intra în capăt o țeavă de metal, era secționată și încearcă să improvizeze altceva acum. Bine, tot nu merge frâna, trebuie să apăs de 3-4 ori, nu se știe de ce. Încerc să ajung până în Banio, sunt 35 de kilometri. Hello! 35 de kilometri, stă să vină ploaia, sunt 3 râuri de trecut, ultimul va fi cel mai mare. Încerc să cobor la primul să văd ce se întâmplă. Sincer, m-am săturat de noroaie și de pietre și de vreau să ajung odată la Banio ăla. Ia uite ce să fai de capul meu. Nu e foarte mare, de aici e urcare foarte rea. Aici e urcare foarte urâtă. Nu știu cum urcă ea. Tu m'aides, filmer? Comme ça, oui? Quand j'arrive avec la batterie. Merci. J'arrive. Attention, je veux avec vitesse. Oui?
MP. Nu o să mai rezistă mult mașina, a trebuit să leg cu bandă din asta, cu o chingă, pentru că așa se mișcă, ia uite, șurubul ăsta mi-a făcut deja aproape gaură în caroserie, aici aveți, se vede adânc, bate, ea se arcuiește, bate și se mișcă extrem de tare. Spuneți și voi, uite, cum să treci, mă, de chestiile astea? Deja nu știu, deci... Uite, vin pe aici să văd cât le adânc noroiul, ok. Aici deja... Mă duc pe aici prin apă cu tupeu, dacă rămân în apa asta... Aici încă e ok, aici nu mai e ok. O dată pe aici, cumva, nu știu, și după aia pe acolo, după și ploaia. Distracția numărul X. Ta-ta! Un râușor foarte drăguț. Hai să zicem că aici reușesc să vin prin partea asta. Râul e o glumă. Este clar că e o glumă. Dar nu e o glumă ce urmează, pentru că plouă și în partea altă iar avem iubitele noastre noroaie. Măcar mă spui pe picioare. Oh, Pepsi. Nici o treabă. Problema e aici. Îi dăm tare acolo. Hai să vedem, poate reușim ceva. Track-ul meu GPS e pentru drumul care e mai rău. Așa au mers olandezii care mi-au dat coordonatele. Și toți localnicii mi-au spus că drumul de nord, pe stânga, e mai bun. Nu are atâtea urcușuri și coborâșuri. Are și el o trecere de râu adânc, una doar, pentru că am trecut deja 3 râuri, sper. Dar au zis să merg pe drumul de nord. Să vedem ce o să iasă din toată nebunia asta, pentru că de acum merg fără GPS. Recunosc, sportul ăsta o să-mi lipsească în Europa. Datul jos din mașină, verificatul drumului, prin noroaie. Aoleu! N-arată bine deloc. N-arată bine deloc. Aici s-ar putea să avem o problemă mare. Ok. Nici nu vreau să mă gândesc. Deja m-am plictisit de noroaiea câte oară v-am spus chestia asta. Și nenorocită asta de ploaie, că asta ne încurcă. Dacă ar fi uscat, noroiul ăsta măcar nu e așa argilos, nu se lipește. Poate am noroc și reușesc să trec cu șfung.
parcat din nou undeva, într-un sat, chiar înainte de ultimul râu și cel mai adânc. Zic că legenda spune că are 80 de centimetri adâncime. Sunt curios dacă e adevărat. Mă duc să mă aprovizionez cu apă ca să pot să fac un duș și să-mi spăl sandalele și ce mai am. E foarte, foarte rău pentru că plouă, respectiv acum s-a oprit și ia, uite ce se pune pe picioare, uite. Ați văzut? Aoleo, se aude râul și nu-i deloc bună. Ok, o să fie distractiv pe aici. O să fie distractiv și pe aici. Nimica, aoleo, ce cu cascada aia acolo, frate? O să vin să fac duș. Ok, râul nu pare foarte adânc, ziceau ăștia că e cu nisip. Spectaculos ce e, aoleo, o vedeți și aici. Nu știu cum o să dorm la noapte gândindu-mă că mâine mă așteaptă chestia asta. Bun, în partea altă, urcușul nu pare atât de rău. Eu zic că o să reușesc să-l trec. Da, dacă se și usucă un pic, îl trec fără probleme. Râul acesta ajunge până la genunchi, în punctul lui cel mai mare. Deci pentru o mașină nu e problemă. Problema cea mare va fi, mai problematic decât râul, o să fie panta asta de urcat aici. Hai de capul meu. Ce să spunem? Distracție maximă, frate. Da. Băi, dacă se usucă un pic, wow. Revin. Dacă se usucă un pic, am o șansă. Aici o să și ating jos, n-am gardă la sol suficient de mare și e nisip. Trofele mai bine decât noroi. Bun, până aici. Mie nu prea îmi place să parchez în satul tocmai pentru că sunt oameni care se uită la mine, acum să deschid. Iar o să fie și eu până deschid acoperișul, wow, nu știu ce. Într-o dată totul destul de bine. Nu știu ce cartate boarfele de pat, cum ajunge un sac de dormit, dar în fine. Hai că iar m-ați prins la masă și îmi cer scuze că în fiecare seară sunt dezbrăcat, dar sunt foarte murdar și cald. Și când îmi amintesc că trebuie să filmez, deja dezbrăcat. Asta consumă ceva salam care sperăm că încă mai e bun în frigider. Am luat de mult. Cu jalapenos. Cu ceva pâine pe care am cumpărat-o în urmă cu vreo 5 zile, dar încă merge. E din asta dulce de toast. Și în paralel, pentru că n-am net și n-am semnat nimic, mă joc. Nu știu ce mă joc. Ceva cu niște buline de spate. Știu pe ceva cum să editez. Orice aud acolo. Vedeți? Sunt puțin îngrijorat că plouă, picuri afară și tot ce-mi doresc este să se usuce panta aceea cu noroi, să pot să o urc mâine. Că dacă nu, din nou sunt camioane aici. Fai. Bună dimineața! Ultima zi de coșmar. Da. Se anunță motociclete, sper să nu treacă și camioane, cum strică urmele. Oricum vreau să mă duc să le astup cu lopata și să fac un drum pe care să pot să urc partea aia. Să vedem ce afară. Arată bine.
Așa am reușit să ajung până aici. Nu mă întrebați cum. Da, vezi? Iau lopata și Maxtrack-urile și le încerc să nivelez puțin partea cealaltă. Din fericire nu plouă, e un pic de soare, sper că dacă mă trece o oră, două să merg și usucă. Iar m-au ajutat niște oameni să sapă acolo, am pus pe pantă tot ce trebuie, se poate vedea acolo. Voi trece râul și dau cu șung până la jumătatea pantei și mai vedem apoi. Foarte fain, dar nu mai am nervi. Ok, acum trebuie să facem acolo că e o deviație, să evit pantă mare cu noroi, iar săpăm, iar punem Maxtrack-urile. Mare noroc cu Maxtrack-urile astea. Au costat, nu știu cât, aproape 100 de euro bucata, dar a meritat. Localnicii ziceau că aici e o variantă de o deviație, un deviațion. Pare bun ca să evit panta cu noroi. Să vedem, să nu fie prea îngust pentru mine. Cât timp, nu știu dacă ați condus vreodată off-road, dar diferența dintre un pământ din ăsta plouat, chiar și un sfert de oră, și un pământ pe care n-a plouat de 10 ore, nu vă puteți imagina, are dubla aderența, cel puțin. Nu știu unde ies aici, dar probabil voi ieși undeva. Oricum, de frumos e foarte frumos. Am vizitat obiective turistice care nu sunt pe hartă, băi, dar aici foarte ciudat. Ia uite asta mine, cu gambele la vedere. Aici în țara lui Green Mamba și alte chestii. Aha! Ia uite. Pot să ies pe aici. Bun. Nu știu, trebuie încă o dată să vă spun că ceea ce îmi dă putere și încredere și tot e că știu că voi vă uitați la noi, la mine. Și nu se poate să rămân să se întâmple ceva. Deci trebuie să filmez, să vă arăt și nu știu, în momentul în care ești cu camera în mână, parcă nu se întâmplă nimic foarte rău. E ca într-un film, știi că se va găta cu bine și Tom Cruise primește gagica la sfârșit, știi? Sau care o fi acum? Au fost drăguți, n-am avut mărunt, am avut numai o bagnotă de 10.000, asta e cam vreo 12 euro, 13. Și am zis pentru toți, mai mult doi m-au ajutat și zice hai că venim cu tine până la următorul pod, e un pod și o pantă cu un noroi foarte mare și mă ajută și aici să sap un pic. Și după au zis că nu mai am nicio problemă. O 16 km până în primul sat, puțin la asfalt care e în zona asta. În orașul Banio. Banio ăla îl visez cum n-am visat Parisul sau New York-ul. Ci că nu nici măcar bancomat. Nu mai am apă deloc, nu mai am pâine, nu mai am bani, mai am 10.000. În afară de ce le-am dat lor, deci 13 euro. Mai am $40 și știi că nu sunt bancomate. Să fac asigurare la mașină, cartele de net, un hotel eventual. Trebuie să sudez mașina, trebuie să fac frânele. Cum zice românul, nu zi hop până n-ai sărit. Ia cât e aici. Incredibil, incredibil. E foarte adânc. Nu e atât de alunecos, e foarte adânc. Să mă înclin aici foarte tare. Vedeți, spun la gambe. Problema dincoace pe aici, pentru motocicliștii, este că aici e frică să nu pic în urmele astea, știi? În urmele astea
atunci nu mai pot să ies de aici. Știi că nu-mi taie roata, dar mă rog, știi? Chestia asta. Ultimii kilometri trec întotdeauna cel mai greu. Iar erau două variante, nu știu care e cea mai bună. Mi-amintesc cum au spus în Nigeria la vamă. În Camerun nicio problemă. Road good. Very good. Mult mai rău ca Nigeria. Mă plimb pe aici prin natură și caut drumuri. Vreau să ajung o dată în banyo, că deja prima impresie despre Camerun. Oameni faini, mă plimb cu camera pe stradă, cu bani în mână, nicio problemă, toți zâmbesc, te ajută, vorbesc puțin engleză, puțin franceză. Am reușit să iau net, cam 12 giga, 12 euro, cam așa. Nu au ATM aici, nu am putut să schimb nici ultimii dolari. Am reușit să-mi trimit bani cu World Remit, nici măcar Western Union sau MoneyGram, în fine. Am vorbit cu mecanicul, e o problemă foarte mare pentru că șasiul s-a strâmbat și s-a deformat caroseria. O să caut un mecanic, trebuie să sudez, ați văzut ieri la roată s-a crăpat. Trebuie să sudez, să aerisez frânele înainte să plec de aici. Înainte să plec de aici pentru că am 200 și ceva de kilometri până în următorul oraș și drumul e rău, nu e asfaltat tot. Am găsit aici ceva hotel unde curge apă la duș. Rece, dar nu contează. Cu 13 euro. Problema e că am vorbit cu un mecanic și o să duc acum mașina la mecanic. V-am arătat că aici e crăpat șasiul și trebuie sudat. Trebuie aerisite și frânele. Și mai grav este că aici este rupt șasiul. Dacă mi-a arătat aici, vezi? Aici. Când se mișcă cu totul. Cum am spus, e foarte, foarte crăpat aici șasiul. Indicat-o pe cric. Yeah, it's very broken. Yes. Oh my. We want to balance this and we remove the exhaust Okay. so that we look this place here. Yeah. This place the other side. Other side, yeah. Yeah, the other side. But here is. No problem. But Really? Yes. Okay, it's good. Yes. Cu părere de rău, we will remove the bed from here. I talked with a mechanic, he's a very good welder. Am vorbit cu el, este un sudor foarte bun. O să tăiem toată partea de pat, aici va fi un perete. Păstrăm aici acoperișul, trebuie să desfac partea electrică, să renunț la pat, dar o să pot dormi aici pe aceste scaune, cumva improvizez eu ceva, nu-i problemă. Pentru că altfel
nu reușim. Altfel nu reușim să stabilizăm mașina și se va rupe tot mai rău. Asta ca și când vine doctor la tine la pat și spune operație sau tratament. Și am spus de data asta operație. O să tăiem cu alte cuvinte exact aici. Așa. O să aruncăm partea de pat. Câștigăm vreo 200 de kg. O să se poată dormi acolo pat masă și pe interval, amândoi și ale când vine. Ceea ce e bine că tipul e foarte priceput și o să încercăm să păstrăm ideea cu acoperișul rabatabil. O să prindă partea din față, o să o prindem aici. Și o să ne ierte Smarțan, Begere, Vacanțe și Neața cu Răzvan și Dani. O să fac în ea unde alte acțibilde și o să le pun pe mașină. Știi, pleci cu mașina încărcată și tot stai, arunci câte o bucată din mașină. Arunci câte o bucată din mașină. Fii atent ce iese aici. Păi în Africa de Sud o să rămânem numai cu motorul și cu roțile. Me ponerá. Oh, ce fain, am fereastră acum. Ai, dacă aș putea pune o bucată de sticlă, ar fi superb. Chiar ar fi fain. If we could put a glass here, would be perfect. Iată ce am primit pentru 13 euro pe noapte. Am spreiat împotriva țințarilor. Avem și un duș, chiar cu geapă, mă rog, rece. Dar în schimb am descoperit gândaci, dar nu pentru multă vreme. Să nu cumva să le vină ideea să urce pe pat, știi? În curând vom afla un răspuns la întrebarea cât de sigură e partea asta a Camerunului. Acolo e hotelul unde domiciliez, unde am flotat câteva zile. Mă duc să văd ce cu mașina și n-am găsit nici taxiuri, nici o motocicletă să mă ducă. E pustiu, de aici am încercat să fac live-ul la seară, de pe dealurile astea. Nu, că eu sunt un om foarte inteligent, nu că aș avea 300 de euro la mine, nici vorbă. Trebuie să mai schimb niște bani, să mai îmi trimit cu serviciul ăsta de transfer ca să plătesc mașina. Sper să o termin astăzi, să plec mâine spre Bafoussam și Yaoundé. Hello. The petrol station? Merci. Oui.
bonjour. Vous avez eau pour boire? Grande? Deux, s'il vous plaît. Ok. Am eu o doză așa de inconștiență, dar am ajuns cu bine. Am găsit un MoneyGram și încerc să îmi transfer niște bani. Pare foarte chill orașul ăsta. E interesant că se vorbește și franceză și engleză, deși nu suntem în Ambazonia, regiunea separatistă, nu știu. Te duc motocicliștii ăștia cu o viteză, mă. Bine, am apucat să scot telefonul sau... Hai că am scăpat de ploaia și să vedem cum e mașinuța. Ia uite acolo. Ce-a mai rămas din ea. Bonjour, salut. Hello. Iată ce a rămas din Miorița. Bucăți, bucăți, bucăți. Săraca Miorița. Hai să vedem dacă s-a trezit din operație. Să vedem dacă are dureri, dacă a început tranzitul intestinal. Știți voi cum este cu chestiile astea. Foarte fain. Foarte fain. Super. Aha. Ok. Oh, good. Oops, sorry. It's finished here. Wow. But we still have another problem. Oh, Because if you look here, yes. it has the problem like the other side. Oh, okay. Since we have finished here, Yes. and then see, Yes. it's inside. There's no bolt. Aha. I see. So it's not the problem of the chassis, Yes. the cabin now. What we will do is form here as the other side. Yes. I understand. Very good. Yeah. Good that you have seen that. Yes. They will remove this tank down. Oh, the tank. The tank. Okay. Good. We'll do the welding inside. Good. You know, we are going to walk here Yes. on the other side. Okay. And I then see. And then made. see this place. That's Okay. the place that you told me here, and the other side, but now the two sides we walk it. Yes. Practic înăuntru. Oh, nici nu e foarte mic locul. Foarte ok. Chiar se poate improviza un pat acolo. Să se doarmă, trebuie numai renunțat la masă. Pac, făcut mai jos masă. Să pot face patul. Și să se doarmă o persoană. E ok. Se pare așadar că mai trebuie să stau încă o zi. În caz că vă întrebați de ce spun că sunt în zile diferite și am același tricou, e bine, cred că am doar vreo 3 sau 4 tricouri pe care le tot reciclez. Economie. Asta e tricoul meu de oraș. Deci suntem în ziua a 4-a de când mașina e la mecanic, să vedem dacă sunt șanse să fie gata astăzi să plec mai departe. I will add two. Ok. Yeah. This you are on. So I've put two here. Ok. I'll put the other side. I'll finish the other side. Okay. So that you should take the car up. So the rain is coming. Down. Yeah. And up there? Okay, No also. problem. No problem. Yes. That's exactly. Yeah. Now go up and Deci s-au pus aici încă două arcuri suplimentare, două lamele. O sudat ăsta foarte ok, vine un tampon aici de cauciuc, iată ăsta, și au pus acolo o bară suplimentară, uite. Și îmi ridică mult mai sus mașina, cu mare încărcătură, să stea puțin în sus, deci să se lase, să nu se lase. Vedem la un cauciuc aici, a lăsat aia, trebuie să-l ducă să-l facă. Da, deci trebuie să stau până mâine și nu-mi place chestia asta pentru că orașul e foarte mic și sunt singurul alb de aici, deja toată lumea știe la ce hotel stau, motocicliștii știu exact unde să mă ducă, unde e mecanicul meu cu mașina și așa mai departe. Deja am învățat, pot să-mi iau viza de flotant, am învățat cum merg treburile pe aici. La 5 dimineața se ia curentul și vine abia la ora 10. Înainte de la ora 10 n-ai ce să cauți prin oraș, totul e închis pentru că nu e curent, nimeni nu lucrează. Am reușit să mai trimit niște bani pentru că s-a ridicat foarte mult costul reparației la mașină, pentru că au fost foarte multe lucruri de sudat, am forsat, ați văzut arcurile. Până la urmă am de plătit undeva pe la 700 de euro, oricum e o sumă mică pentru ce a făcut din mașină, a făcut tank. Apoi am luat țeapă puțin cu asigurare, e un singur loc unde pot să fac asigurare, de 3 zile mă tot amână. Nu vreau să circul fără asigurare încă 200 km până în următorul oraș,
Pentru că sunt polițiști și păgari și o să mă coste mult. Acolo nu merge cu o ciocolată dacă n-ai asigurare, da? Și ticăloșii ăștia, pentru a-mi face carte roze se cheamă, e asigurarea valabilă pentru Camerun, Congo și Rede Congo. Nu mi-au făcut-o pe o lună sau pe 3 luni, căci că nu se poate, numai pe un an. 180 de euro. M-au tunat de bani, dar cu șpăgile pe care le-aș da fără... Lucrurile par atât de roz precum pare Miorița de albă, dar în realitate nu sunt așa. Am constatat că frânele nu merg ok, frâna de mână nu funcționează deloc și în rulotă plouă. Mâine dimineață merg să-i pun din nou mașina în brațe mecanicului și... Dar veți vedea în vlogul următor ce deznodământ are operația Mioriței. Până atunci vă mulțumesc încă o dată pentru dragostea pe care ne-o arătați și vă urez o zi faină. Pe curând!